Bună dimineața, doamnelor și domnilor, sunt Mihai Daniel, bun venit pe canalul meu. Atenție, nu vă lăsați păcăliți. Ce traversăm noi acum ca zonă e foarte probabil să se numească Bear Trap. Mi-a fost ridicată la fileu discuția astăzi pe un grup. Am două puncte despre care vreau să vorbesc. Avem două categorii de oameni în clipa de față care sunt foarte, să zic, activi în piața cripto, și anume cei care cred că au pierdut trenul, că gata, a fost 2017, a fost 2021, a fost acum în primăvară, că ăsta a fost the last bull market, nu știu ce, și că Bitcoin nu e prea scump și că nu mai are rost și nu știu ce. Da? În realitate, da, Bitcoin nu este prea scump dacă îți dorești să faci 10x, pentru că e posibil să dureze mai mult decât te-ai aștepta ca să ajungi la acel preț, da, la acel target. Și avem a doua categorie a celor care cred că acum a început bear market-ul. Cei care cred că, bă, gata, până aici a fost, acum e bear market, Bitcoin nu e în bear market, Ethereum e în bear market, totul este distrus. Asta în condițiile în care, la un an distanță, adică vara trecută, sentimentul de piață era cam același. Da? Am traversat niște luni care nu erau extrem de atractive, nu puteai să zici, mamă, orice cumpărai în iulie-august anul trecut, striplai banii atunci. Nu. Dar orice cumpărai în iunie, iulie, august, anul trecut, vă arăt imediat ce ar fi însemnat, ca să vă faceți o idee, pentru că oamenii au nevoie de exemple, iar eu asta vreau să vă ofer acum. Doamnelor și domnilor, hai să vă arăt radiografia anului trecut, da? Vara trecută. În martie, da, stați un pic, ca să vă arăt așa. Deci în martie începeam o creștere a pieței care se termina pe 18 aprilie, da? Pun aici. După care piața intra, de fapt, intra de aici, de la final de creștere, din 20 martie, hai să-l punem pe ăsta aici, da? Aici aveam o creștere cum am avut și anul ăsta, mult mai mare anul ăsta, aici am avut o creștere de 60%, da? Și am intrat într-o perioadă de sideways care a durat până în 17-16 octombrie, da? Cât a durat perioada asta, hai să vedem. 211 zile, da? În care piața a avut o zonă de rezistență, cum avem acum, și o zonă de suport, cum avem acum, da? Ăsta este canalul, da? Vizual întotdeauna înțelegi mult mai bine cum stau lucrurile. Cât creștea piața? 24,2. Cât scădea piața? 20,35, da? Până în zona de bottom. Ăsta era canalul pieței. Când urca către zona de rezistență, toată lumea devenea optimistă. Când cobora către zona de bottom, toată lumea devenea pesimistă. Ia o să facem ceva similar și cu perioada asta. Aici, în iunie, ca și acum, da, am încercat să spargem, să spargem, să ieșim din asta, după care piața a cedat și s-a dus în jos. Da? Bun. Deci, vedeți, ăsta este un canal de sideways. 211 zile. Bun. Hai să vorbim despre perioada actuală. Avem o creștere care s-a terminat aici, undeva pe 13 martie, da? Și în clipa de față suntem în acest canal, care are zonă de bottom aici și are zonă de top aici. Corect? Bun. De cât timp suntem noi în canalul ăsta? Dacă calculăm de la vârf, ca și în partea elaltă, suntem de 108 zile. Cât am stat în precedentul canal? 211 zile, da? Deci, practic, noi acum am putea spune că suntem la jumatea drumului. Ideea este că am stat pe zona de bottom în această coborâre, da? În acest downtrend, 60 de zile, după care am urcat, am stat în zona în care am încercat să spargem în sus 56 de zile, după care am mai stat pe bottom încă vreo 59 de zile. Da? Ăsta este un sideways care se vede și aici. Că va dura 200, că va dura 100 de zile, asta rămâne de văzut. Da?
Sideways-uri mai avem și aici. Da, uite, aici putem să trasăm un alt canal. Da? Piața stă în niște canale. Da? După cum puteți vedea și singur. De exemplu, aici în canalul ăsta am stat 275 de zile. Da? Deci piața nu stă 2 zile, 3 zile. Stă destul de mult în perioadele astea în care își găsește o zonă de suport, o zonă de structură. Acum, noi am avut o creștere, ce să zic, colosală. Da? De aici, dați un pic, ca să-l fac să se vadă. De aici, din bottom, da? Până aici, în top, am avut o creștere de 339 în 430 de zile. Da? 430 de zile, din care zona parabolică a fost asta, în care am stat 149 de zile, din octombrie până în martie. Da? Este o perioadă foarte lungă. Dacă ne uităm gen perioadele de căderi agresive, cădere agresivă, 74 de zile, cădere agresivă, 82 de zile. Da? Deci perioada asta de creștere a fost aproape cât alea două cumulat. Da? E o perioadă în care piața își consolidează încrederea. Da? Tura trecută când am crescut, da, am avut două segmente. Unu, de aici din bottom până aici, 223 de zile în care piața a crescut, urmate de 100 de zile în care piața a avut o corecție, urmate de încă 111 zile de creștere. Da? Deci am putea spune că tura trecută, în bull marketul trecut, am avut 300 de zile, 300 și ceva de zile de creștere întrerupte de o pauză de 100 de zile. Noi acum, încă o dată vă calculez, dar ca să înțelegeți grafic. Deci piața a început să crească până la vârf 185 de zile. Asta este radiografia de piață. Din această radiografie, da, în care nu ne bazăm pe indicatori, Fibonacci, nu știu ce, vorbim de zone de suport, de zone de structură de piață. Da. Aici sunt banii, asta este zona, de exemplu, în traducere liberă, da? Aici, la 57, 58, 59, este zona cumpărătorilor. Aici e suportul. Suport înseamnă unde oamenii sunt interesați să cumpere. Iar la 72, 73 este zona vânzătorilor, rezistență. Da? Suport și rezistență nu înseamnă linii pe ecran, înseamnă zone de interes pentru cumpărători și pentru vânzători. Așa că, concluzia este următoarea. Piața își urmează drumul ei, ciclul ei. N-aș putea spune că acum trecem o zonă roz bombon, dar este o zonă pe care piața a mai văzut-o, a mai trecut-o. Ce vreau să rețineți este că nu am avut all-time high în nicio formă, în nicio culoare. Da, chiar dacă mulți zic, mamă, păi am fost la 73. Da, calculați inflația din 2021 până acum și o să vedeți că 73 nu este all-time high. Nu am avut all-time high nici pe total market cap. Hai să vă arăt, că asta e cel mai important. Deci acesta este total market cap. Da, asta reprezintă valoarea a tot ce există în piața cripto, inclusiv Bitcoin. All-time high-ul este la 3 trilioane. All-time high-ul de anul ăsta este la 2,7. Da? E ca aici. Vedeți aici? Am ajuns în mai 2021 la 2,5, hai să zic 2,6 trilioane. A urmat o perioadă de corecție, după care am urcat. Acum, eu vreau să fiu optimist și încrezător, da? Și să zic, băi, ăsta aici este un bull flag pe monthly. Pe bune, deci un bull flag pe monthly, care începe de aici, da? Și hai să vedem ce target ar avea ăsta, dacă se întâmplă. Ăsta, dacă se întâmplă, da? Targetul lui este pe aici, la 4,8 trilioane. Nu știu dacă aveți idee ce înseamnă asta, dar dacă are loc 4,8 trilioane de la 2,2 cât e acum, înseamnă X-uri multe pentru multe proiecte. Da? Multe X-uri. Da? Bun. Deci ăsta este total market cap, unde este evident că n-am avut all-time high. Hai să vedem la total market cap fără Bitcoin și fără Bitcoin. Da? Vârful de piață a fost la 1,7,
1,2, da? Cu 500 de miliarde mai mic acum față de ce a fost atunci, da? Bun, hai să vedem total market cap la piață fără Ethereum și fără Bitcoin. Priviți, 1,1 miliarde, 794. Aici nu sunt miliarde, sunt trilioane, mii de miliarde, mă scuzați, da? Deci e, cum să zic, hai să trasez unul ăsta ca să vedeți. Avem all time high? Nu avem. Total market cap, hai să iau desenul ăsta că tot l-am făcut aici. E mai jos? E mai jos. Deci la ăsta e mai jos. La ăsta e mai jos? E mai jos. Aici e mai jos. Astea sunt toate monedele ce nu includ top 10. Da? E mai jos? E mai jos, tati. Deci concluzie, băi, n-am avut all time high. N-am avut un bull market ce viseau oamenii. Asta înseamnă că va veni. Dragilor, acesta este site-ul meu oficial, Mihai Daniel. Aici găsiți serviciile pe care le ofer, da? Plus interviuri, vedeți cu cine am mai vorbit. Avem așa, cursul de tranzacționare pe care îl recomand oricărui om care are nevoie de educație în zona asta. Este un curs de 4 ore, la care am muncit aproape 3 luni de zile. Conține aproape 30 de strategii pe toate frame-urile, adică și pentru un minut, și pentru o oră, și pentru 12 ore, și pentru o săptămână, pentru 3 zile. Și de asemenea, serviciu foarte popular, cel de consultanță cripto, da? Este o oră de consultanță cu mine în care vorbim despre portofelul vostru, despre potențialul monedelor pe care le aveți, despre piață, despre reglementări, despre contabilitate, despre taxe, despre platforme sigure, portofele sigure și așa mai departe.